ca să schimbăm o roată la mașină avem nevoie de un cric și de o cheie tubulară. Aceasta este extensibilă în caz că prezoanele sunt destul de tare strânse, mai ușor de deschis când e extinsă. În primul rând trebuie să deschidem cricul. Bun. Și după trebuie să îl punem sub mașină și să fie pe prag. Pragul este acesta în spate și partea asta trebuie să intre în prag. Îl poziționăm cât de cât. Anumite mașini au și o săgeată aici undeva sau la fiecare roată au câte o săgeată care e ajutătoare. După începem și deschidem cricul la loc. Să intre partea fixă în prag și a intrat. Înainte să ridicăm mașina, în primul rând trebuie să deschidem foarte puțin prezoanele, dar nu la maxim. Se deschid spre stânga. Dacă nu le deschizi de la început, după când ridici mașina și încerci să deschizi prezonul, o să ridici și o să se învârtă toată roata și practic nu mai poți să deschizi cu cheia asta. Deja când se pot deschide și la mână, se ridică, se deschide și mai tare cricul. Încerci să te uiți constant. Încerci să te uiți constant, să nu-ți puște. În primul rând să nu-ți puște cricul dacă e foarte vechi. Și în al doilea rând să nu se strâmbe bara, să nu se strâmbe pragul ăla. Ce se învârte roata singură, după putem deschide este la mână. Unele mașini au prezoanele spre interior, altele au prezoanele din interior spre exterior și peste vine o piuliță, cum e asta. Astea sunt un pic mai greu de dat jos, pentru că în zona asta de obicei se formează rugină și e mai complicat, dar e o tactică și pentru asta. Bun. Exact ca și în cazul de față, nu o să iasă și atunci sunt câteva variante. Ori se dă în zona asta cu niște spray de antirugină care ajută să elibereze, ori dacă nu îi dai niște picioare, încerci cumva să-i dai în zona asta, dar nu în jantă, și până se aude, până face sunetul ăsta și a ieșit. Și eu acum o să pun această roată înapoi. Da, dacă aveți o roată de schimb, se pune roata de schimb. Și ca să vă fie mai ușor, când o puneți înapoi, să încercați să vedeți de la început unde sunt găurile pentru
prezoane. Și după se strâng la mână. Se strânge și cu cheia ca să fie mai rapid. Bun. După trebuie dat din lăsat cricul înapoi în jos. Până a ajuns roata puțin pe pământ, să nu se mai miște. Și după se strâng și, în fine, piulițele sau prezoanele mai tare. După se lasă cricul jos de tot. Scoate sub mașină și după trebuie strânse astea mai ca lumea, dar nu foarte tare cât să fie ușor de deschis înapoi, dar nu să-ți zboare de pe mașină, dar nici să nu le mai poți deschide altă dată, că prezoanele astea se strâng și singure de la mers. Puțin, de aia zic că nu trebuie strânse cu o forță foarte, foarte tare, foarte mare. Bun. Așa se schimbă roata.